Din Australia și până în Statele Unite, artificiile au luminat cerul în noaptea dintre ani. Spectacole impresionante de muzică și de lumină au fost organizate în marile orașe de pe mapamond. Cele mai spectaculoase focuri de artificii au avut loc la Sydney, Dubai și pe plaja Copacabana de la Rio de Janeiro. Mare țară care dă startul petrecerii de Revelion este Noua Zeelandă. Artificiile, acompaniate de un show cu lasere, au fost lansate din Sky Tower, turnul care veghează asupra orașului Auckland. Ca în fiecare an, spectacolul de anul nou de la Sydney a tăiat răsuflarea spectatorilor și a adus un omagiu artiștilor Prince și David Bowie. 7 tone de artificii au fost amplasate pe celebrul pod, dar și pe embarcațiunile care pluteau pe apă în port. Chiar și în izolata Coreea de Nord, autoritățile comuniste nu s-au lăsat mai prejos și au organizat un foc de artificii în capitala Phenian, eveniment transmis în direct la televiziunea națională. Luxosul turn Burj Khalifa din Dubai a fost rampa de lansare pentru artificiile de anul nou. Exploziile pe cer s-au văzut și s-au auzit de la kilometri depărtare. La Moscova, artificiile au luminat Kremlinul, însă vremea rea și cerul înnorat au umbrit puțin spectacolul. Și la Paris, prezența forțelor de ordine pe străzi a fost sporită pentru siguranța celor 500.000 de oameni care s-au bucurat de venirea lui 2017 pe Champs-Élysées. Cronometrul care afișa ultimele secunde până la noul an a fost proiectat pe Arcul de Triumf. Deși Marea Britanie a votat pentru ieșirea din Uniune, Londra este deschisă. Acesta a fost mesajul locuitorilor din capitala Regatului Unit. 10.000 de oameni s-au strâns pe malurile râului Tamisa ca să privească focul de artificii. La New York, piața Times Square s-a dovedit a fi neîncăpătoare pentru petrecăreții care au fost acoperiți de o ploaie de confeti, de îndată ce orologiul a arătat miezul nopții. Revelionul a fost celebrat pe plajă de brazilieni. La Rio, 2 milioane de oameni s-au bucurat pe nisip de sosirea lui 2017. Artificii au fost lansate de pe apă, luminând cerul și celebra plajă Copacabana.